Rusia continuă să țină seama de ramificațiile economice ale penuriei de forță de muncă, rezultată parțial din războiul din Ucraina. Presa de stat rusă a raportat pe 4 decembrie că compania rusă de consultanță Yakov and Partners, ce nume rusesc, a înregistrat o penurie crescută de forță de muncă în producția internă, care probabil va crește până la un deficit de 2 până la 4 milioane de muncitori până în 2030, dintre care 90% sunt lucrători semicalificați din industriile critice. Yakov and Partners au remarcat că această lipsă de aprovizionare va exercita o presiune ascendentă asupra salariilor lucrătorilor, care va depăși creșterea PIB-ului și va face companiile rusești și mai puțin atractive pentru investițiile străine. Publicația rusă RBK a citat experți economici ruși care au afirmat că această problemă poate fi rezolvată doar prin îmbunătățirea interacțiunilor dintre afacerile rusești și stat, inclusiv prin programe dedicate repatrierii rușilor care au fugit din țară din calea războiului și prin programe de atragere a migranților înalt calificați din alte țări. Că o săriște mobilizarea pe frontul din Ucraina, migranții ăștia. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că Rusia continuă să se confrunte cu deficit atât de forță de muncă calificată, cât și de necalificată, o problemă care este agravată și mai mult de mesajele inconsistente și adesea inflamatorii ale Kremlinului despre rușii care au fugit din Rusia din cauza războiului și împotriva lucrătorilor migranți din Rusia. Ziua 650 a războiului din Ucraina. Forțele ruse au lansat o serie de lovituri cu rachete și drone împotriva Ucrainei în noaptea de 3 spre 4 decembrie. Surse militare ucrainene au raportat că forțele ruse au lansat 23 de drone Shahed din Crimea ocupată și o rachetă de croazieră KH-59 din zona ocupată a regiunii Herson și a declarat că forțele ucrainene au doborât 18 drone Shahed și racheta KH-59. Purtătorul de cuvânt al forțelor aeriene ucrainene, colonelul Yuri Ignat, a declarat că armata rusă și-a crescut producția de drone Shahed, care probabil vor fi principalele sisteme pe care forțele ruse le vor folosi pentru a viza infrastructura energetică ucraineană pe tot parcursul iernii 2023-2024. Ignat a mai raportat că forțele ruse își măresc stocul strategic de rachete. Partenerii occidentali ai Ucrainei continuă eforturile de a oferi Ucrainei sprijin militar și economic, iar producătorul german de arme Rheinmetall a anunțat pe 3 decembrie că a câștigat un contract pentru a furniza Ucrainei cartușe de artilerie de 155 de mm în valoare de 142 de milioane de euro, pe care Germania le va livra Ucrainei. Rheinmetall a declarat că va livra Ucrainei în jur de 40.000 de proiectile dintr-o comandă separată în 2024. Publicația britanică The Times a subliniat utilizarea de către Ucraina a rachetelor ușoare Marlet, furnizate de britanici pentru a descuraja o lovitură rusească pe scară largă cu drone Shahed asupra orașului Kiev la sfârșitul lunii noiembrie 2023. The Times a notat că armata britanică a instruit operatorii ucraineni cu privire la sistemele Marlet din Marea Britanie la începutul acestui an. Ministrul ucrainean al apărării, Rustem Umerov, s-a întâlnit suplimentar cu omologul său belgian, Ludivine de Donde, pe data de 4 decembrie pentru a dezvolta în continuare relația bilaterală ucrainean-belgiană, în special în ceea ce privește construirea bazei industriale de apărare a Ucrainei cu sprijin belgian. Șeful biroului președintelui ucrainean Andriy Yermak a vorbit cu consilierul pentru securitate națională al SUA, Jake Sullivan, despre viitoarea conferință ucraineano-americană privind producția de arme, care va avea loc între 6 și 7 decembrie la Washington, D.C. Guvernatorul regiunii Voronezh, Alexander Gușev, a confirmat pe 4 decembrie moartea comandantului adjunct al Corpului
14 armată rus, general-major Vladimir Zavatsky în Ucraina, iar diverse surse ruse și ucrainene au susținut pe 28 și 29 noiembrie că Zavatsky a murit după ce a călcat pe o mină din regiunea Herson pe data de 28 noiembrie. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.